În doar 3 zile, personalul de intervenție al Serviciului Județean de Ambulanță Sălaj a fost solicitat să intervină peste 175 de cazuri. Din nefericire, în 4 cazuri s-a constatat decesul. În perioada sărbătorilor pascale, 11-14 aprilie, Serviciul Județean de Ambulanță Sălaj a răspuns la un număr de 175 de solicitări. Din nefericire, în 4 cazuri, echipajele medicale nu au mai putut face nimic decât să constate decesul. Începând cu 11.04, orele 19 și până dimineața, a treia zi de Paști, 14.04, orele 7, am avut un număr de 175 de solicitări cu asistenți medicali. Au fost 7 solicitări cu medic. În perioada asta au fost constatate un număr de 4 decese, dintre care un tânăr de 35 de ani, cunoscut ca și consumator de băuturi alcoolice. Abia după rezultatul autopsiei vom ști exact cauza decesului. În prima zi de Paști, duminică, am fost solicitat în satul Șoimoș, unde un copil de 6 ani a fost lovit în cap de către un cal. S-a deplasat cu echipajul de la Jibou, constatând că este o problemă gravă. A fost solicitat și un echipaj de la Zalău cu medic, o mașină de tip C, care l-a preluat de la echipajul de la Jibou și l-a transportat la Cluj, la Clinica Chirurgie Infantilă, pe secția terapie, deoarece copilul, când a fost preluat, a fost în comă de gradul 3. Potrivit managerului Serviciului Județean de Ambulanță Sălaj, Liviu Balint, doar o parte din cei care au solicitat ajutorul cadrelor medicale au rămas spitalizați, majoritatea primind îngrijirile medicale necesare în cadrul unității de primiri urgențe a Spitalului Județean de Urgență Zalău.